Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Sikart Handmade. Astăzi am să vă arăt cum am făcut inele decorative pentru șervețelele din hârtie de masă. Am reutilizat tubul din carton, mosorul de la o rolă de staniol. Ca și decorațiuni am folosit bandă decorativă din bumbac, danteluță. În cazul ăsta am folosit hârtie imprimată cu motive florale. Am făcut accesorii din silicon colorat, năsturei. Aici la fel am folosit hârtie decorativă cu motive tradiționale românești. Aici am folosit hârtia gumată în culoare de negru și alb ca să obțin un contrast elegant. Am mai făcut un model cu sfoară și floare de lavandă. Vă las mai bine să vizionați tutorialul. Vă doresc o zi minunată și spor la treabă!